Mergeți, aici oricum pun audio, nu se aude voce. E, mă... Dai. Fă poză, ce faci? Uitați-vă aici, hop! Stați o leacă o secundă, eu nu vezi cum mă trage. Hai bă, că doar rup dacă... Nu! Să te însori, să te măriți, să faci copii, să... Trebuie să dai făcut fotografie din partea aia ca să nu prinzi alea de acolo. Dacă vrei să faci fotograf, nu pozar. Da, dai sub. Cum să nu? Mi-e fără să vă uitați, na, e greșit varianta că vă uita. Că nu. Da, ai înțeles varianta. Hai, mai Nu, pentru că pare regizat. Știu, dar nu, așa. Dă-i, da. Voi mergeți. Pentru că așa pare o chestie foarte... Ușor, mergeți ușor. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Să ne trăiască Sofia! Să fiți sănătoși și la punct de Doamne ajută! Sănătoasă! Viață! Bun! La mulți ani!